Salutare, dragii mei! Nu știu ce faceți voi în timpul carantinei, dar având în vedere că nu putem călători, am zis să vorbim puțin pe scurt despre istoria carantinei. Ce poate să fie carantina? O restricție pe care acum o resimțim cu toții. Restricție de a circula a persoanelor, a mărfurilor și care e destinată să prevină răspândirea unei boli sau a unui dăunător, împiedicând mișcarea celor care ar fi putut fi expuși la o boală transmisibilă, dar nu au un diagnostic medical confirmat, adică sunt asimptomatici, că tot se poartă. Termenul este adesea folosit sinonim cu izolarea medicală, în care cei confirmați că sunt infectați cu o boală transmisibilă sunt izolați de populația așa zis sănătoasă. Acest cuvânt provine din secolul al XVII-lea, din limba italiană 40 giorni, care înseamnă 40 de zile, perioada în care toate navele trebuiau izolate înainte ca pasagerii și echipajul să poată merge pe uscat în timpul unei pandemii de ciumă. De-a lungul istoriei omenirii au fost o felul de situații în care oamenii a trebuit să stea într-un loc, pentru că avem cartea biblică a lui Levitic, care a fost scrisă în secolul al VII-lea înainte de Hristos, sau poate chiar mai devreme, care descrie chiar o procedură de separare a unor persoane infectate pentru a preveni răspândirea unei boli în conformitate cu legea lui Moise. Deci, nu suntem noi nici primii, nici ultimii care trecem prin chestii de genul ăsta. În lumea islamică, carantina, inclusiv a pacienților de lepră, între anii 706 și 707 după Hristos, al VI-lea califat, Omeiad al-Walid I, a construit primul spital din Damasc. Oamenii ăștia erau înaintați pe vremuri. Și a emis un ordin de a izola pe cei infectați cu lepră de alți pacienți din spital. Această practică a carantinei involuntare pentru lepră în spitalele generale a continuat până în anul 1431, când otomanii au construit un spital de lepră în Edirne. Prima carantină a comunității involuntare, care a fost documentată, a fost înființată prin reforma de carantină otomană în 1838. Și acum trecem la etapa următoare, Eviul Mediu și Renașterea. Și ce avem aici? Între 1348 și 1359, moartea neagră a șters aproximativ 30% din populația Europei și un procent semnificativ din populația Asiei. Un astfel de dezastru a determinat guvernele să stabilească măsuri de retenție pentru a trata epidemiile recurente. Un document din 1377 prevede că, înainte de a intra în orașul Ragusa, prezentul Dubrovnik din Croația, noi veniți au trebuit să petreacă 30 de zile într-un loc restrâns, inițial pe insulele din apropiere, așteptând să vadă dacă simptomele morții negre ar avea loc de dezvoltare. În 1448, Senatul venețian a prelungit perioada la 40 de zile, dând astfel naștere termenului de carantină. Această formulă de carantină s-a dovedit eficientă pentru tratarea focarelor de ciumă. Conform estimărilor actuale, ciuma bubonică a avut o perioadă de 37 de zile de la infecție până la moarte. Prin urmare, carantinele europene ar fi avut un mare succes în determinarea stării de sănătate a echipajelor de la potențialele nave de comerț. Veneția a luat măsuri pentru a verifica răspândirea ciumei, numind 3 gardieni ai sănătății publice în primii ani ai morții negre. Veneția a fondat primul lazaret pe o insulă mică învecinată cu orașul, în 1403. În 1467, Genova a urmat exemplul Veneției,
iar în 1476 vechiul spital lepros din Marsilia a fost transformat în spital de ciumă. Marele lazaret din Marsilia, poate cel mai complet de acest gen, a fost fondat în 1526 pe insula Pomegues. Cam asta se întâmpla pe vremuri. Până la 1400-1800. Acum vom vedea ce va urma. Vă doresc să visați frumos, să vă faceți planuri de călătorit, pentru că nu se va opri lumea în loc numai pentru o așa zisă pandemie. Aveți grijă de voi. Pa, pa!